Numele meu este Mușteratov și azi vreau să fac review la telefonul J3 2017. L-am desfăcut, mi-a stricat cineva filmarea. Deci asta este un încărcător, numește Fast Charging și un micro USB și USB. Cheța nano SIM și telefonul. Și cutie, nu mai avea nimic. Deci basic, cutia și manualul de utilizare. Le băgăm asta la o parte și să pornim telefonul așa de pe spate. Samsung Galaxy J3. Samsung. Unul a prins, ecran a prins. Foarte interesant manualul. Îmi place, seamănă foarte mult cu E7. O chestie foarte interesantă, acum trebuie să glisați în sus ca pentru meniu. Deja am toate aplicațiile aproape pe el. La nou. Se vede că e nou. Și ăsta a fost review la telefonul J3. Eu am fost Mușteratov și azi v-am arătat telefonul J3. Pa, pa!